Se spune că dragostea era atât de puternică încât stăteau nedespărțiți Cristian Vasile și Zaraza. Zavaidoc, un alt cântăreț al epocii care cânta ceva mai încolo câteva străzi, era invidios pe această celebritate, pe această voce și pe această iubire, pentru că popularitatea lui Zavaidoc pălea. A pus doi gealați să-l căptușească pe Cristian Vasile. Lucrul nu s-a întâmplat pentru că gealații bodyguardzii lui Zavaidoc s-au îndrăgostit de vocea lui Cristian Vasile. I-au făcut rău însă Zarazei. Pur și simplu au omorât-o. Cristian Vasile din acel moment n-a mai cântat, mai mult decât atât Cărtărescu o spune și o repet și eu, cenușa Zarazei a băut-o și a rămas și fără coardele vocale pentru că a înghițit tot soiul de substanțe inflamabile și inflamante. Ești un demon din vis care turburi și minți, dar ai zâmbetul de heruvin. Vreau să-mi spui, frumoasă Zarada, cine te-a iubit? Câți au plâns nebuni pentru tine și câți au murit. Vreau să-mi dai gura-ți dulce, Zarada, să mă îmbetezi mereu de a ta sărutare, Zarada. Vreau să mor și eu.